Hai noroc, bă, băieți, și bine v-am regăsit la o nouă serie de pe acest canal. Data asta jucăm Metin 2 Ro, Metin 2 oficial. Și da, mă, în acest episod o să facem puțin prima funul, pentru că da, știți că e eventul de Paști. Și da, avem aici un mount, ceva frumos, avem beta pe noi. Bă, nu v-am mințit, avem numai armura, mișto. Bun. Bă, mai am 36 caca. Am avut, bineînțeles, ceva de început. Numai că n-am filmat de când m-am apucat, pentru că când filmez așa la level 1 e mai plictisitor și de astea. Și nu toată lumea vrea să vadă ce fac eu la level 1, nu? Și am zis că hai că fac ceva, mă mai joc puțin și încep după să filmez. Da. Și pot zic că am făcut ceva iteme din cât am avut. Aveam mai mulți bani, numai că am găsit iteme și itemele, bineînțeles, scumpe. Și mai am bani să-mi iau iteme cu PV, numai că nu mai găsesc, deci nu găsesc iteme cu PV. Am căutat, nu știu, astăzi toată ziua și aseară am căutat, dar n-am găsit deloc. Recomandare perfect, hai să deschidem două de astea. Minereu magic, bine mă, bine mă, hai că bine. Bă, nu știu, de câte ori am jucat-o, mereu mi-a plăcut eventul ăsta de Paște, deci mereu a fost cel mai profitabil. Deci asta mi-a plăcut cel mai mult la roșie. Acum văd că s-au schimbat multe și bă, acum chiar merită jucat. Deci, da, deci chiar merită jucat pentru că, nu știu, am apăsat pe așa din greșeală pe la butonul astea pe tastatură și pe J am găsit chestia asta. Deci, dacă bați boșii ăștia, cred că îți dă ceva misiune, nu? Sau ce? Îți dă un card și cu ăla poți să faci un cufar parcă sau nu știu exact cum, trebuie să mai citesc pe forum pe ceva, nu știu cum. Până acum am bătut Licosul. O să mai bat serangul ăla sau ce mai trebuie să mai bat. Uite, ou de Paște, bun, perfect. Și da, nu știu, s-au făcut multe update-uri și chiar merită acum să jucăm Ro. Uite, am picat un nou de ăsta de Paște, bun. Așa. Ce asta? Sigiliu Muffin. Ce tare! Să facem o poză. Nu pot. Fac poză. Așa, perfect. Sigilul Muffin. Perfect, am picat Muffin. Yay. Ce soare se consumă și când stă în inventar așa? Nu cred. Deci, bă, fraților, am picat Muffin. O să aștept puțin să văd dacă se consumă. Și dacă nu se consumă, super tare. Deci mi-a picat Muffin din al doilea Metin. Nici nu știam că pic așa ceva. Cred că e ceva drop acum. Nu știu. Mamă, ce tare mi-a picat Muffin. Mama. E ca un sigiliu. Așa cu 3 ore. Ce de Muffin. Așa. Bă, ce tare, bă, mi-a picat Muffin. Yay. Și carte, nici nu m-am uitat Regelul Dragonului. Hai că le țin toate. Știu că nu se face de asta book day, dar le țin acolo pe toate pentru că sunt frumoase. Ia să ne uităm. Bă, nu se consumă. Mamă, am picat Muffin. Ce-mi place. Schimbă canalul, mergem pe 3. Aici e un spawn de metine de Paște și de level 15. Bă, ce tare, mi-a picat Muffin. Bă, îmi place deja. Mă că de 3 ore, mă, dacă uite metin de Paște, dar nu știu dacă o să-l pot bate. Dar încercăm. Deci asta nu se consumă. Perfect. Hai să punem 4 puncte aici. Mai punem și 3 aici ca să avem ceva PV. Hai să vedem. Dă ceva oare? 3,6 așa. Nimic. Uite ce tare arată. Ce-mi place. Facem o poză frumoasă pentru thumbnail. Uite ce mândru cum arată el așa. Mama. Ce-mi place. Hai să vedem cât dăm cu el. Mamă, dar ce merge. Bine, mă. Și dă mai mult? Nu dă mai mult. Deci putem lua frumos. Perfect. Băi, frumos Muffin asta. Arată. E așa drăguț, mă. Era mai mult numai așa de mers. Să am viteză de mișcare mai mare. Deci, bă, îmi place mult. Stați, mă, că mă bat ăștia. Așa, dacă jucați pe Apollo și aveți iteme de level mic cu PV, să știți că sunt interesat. Deci, am nevoie de niște iteme cu PV. Pentru că nu am și aici la metin asta de 20 de Paște chiar am nevoie pentru că se bat destul de greu și când vin ăia Blico și ăia așa, bă, ăia dau stun, dau și damage mare, adică nu cred că dau damage mare, numai că n-am destul PV și de aia. Acum cred că
o să pot să bat aici pentru că am cumpărat brățara asta de argint. Oricum îmi trebuie una plus 9 neapărat. O să fac niște bani, o să cumpăr una plus 9. Nu știu exact cum e, că nu știu piața de pe Ro, pentru că n-am mai jucat de mult Ro. Dar, bă, acum, bă, chiar îmi place Ro acum, că s-au făcut update-urile astea. Și acum de eventul ăsta de Paște chiar merită. Deci, de la fiecare level, la level 1, la level 10, la 20, la 30, dă câte o sabie de asta. Și asta e chiar foarte bună, foarte bună. Deci, și la level 30, nici nu ne mai trebuie FMS sau ceva. Ne dă 15 zile, de asta, un satâr de asta, sau nu știu cum se zice la 30. Și e chiar ca un FMS cu pagubă, nu știu, ca un rib cu pagubă 35 plus, pietra plus 4. Deci chiar e foarte frumos, chiar merită să ne apucăm acum de Ro, pentru că dă chiar multe chestii și astea chiar merită, mă, deci pentru astea merită să ne apucăm, pentru că asta de level 30, că n-am zis că de la fiecare level, ăla are atacul cât un rib cu pagubă 35, pietrat plus 4. Deci vă zic că se merită. Hai să vedem asta cum se prezintă. Oh, perfect. Astea să le aruncăm că nu avem nevoie de ele. Să avem grijă să nu aibă HP. Așa. Cred că o să fac level 18 ca să pot face aura M. Și de acolo să fac M2 și de astea. Prima dată trebuie să bag bani în skiduri, bineînțeles, și numai după în iteme. Acum am iteme destul de decente. Mai am abonuși ăștia pentru level mare. Acum dacă fac ceva de eventul ăsta, și sper să fac, o să bonusez abonușii ăștia, o să fac full bonus, 5 bonusuri și după o să și schimb ceva, deci trebuie neapărat să farmez acum foarte mult ca să pot schimba în asta, să bag bonusuri. Acum de eventul de Paște chiar se merită să te apuci de Ro. Deci dacă vreți să vă apucați aici alături de mine, jucăm frumos pe Apollo, regatul albastru, facem acolo frumos o breazdă, dacă vreți ne apucăm toți abonații și da, o ducem mai departe cu metinul. Pentru că îmi place foarte mult metinul și dacă nu pot posta metine private, e bine și oficialul, pentru că metinul e metin. Și da, bă, nu pot să fac level sau ceva pe tot ăsta, experiență. Trebuie să-i dau ceva de mâncare. Îi dau, uite asta, hrănește, bun, ce? Nu poți hrăni, evoluție atunci. Evoluție, așa. Hrănește, bun. Și așa face level 3. Perfect. Bun. Și acum trebuie să facem XP, nu? Bun, perfect. Bă, e foarte frumos. Dacă vreți să vă apucați, site-ul aveți în descriere. Oricum știți care e site-ul la Metin 2, dar o să las acolo link către forum și link către site. Să vă înregistrați mai repede. Și bă, sper să fie o serie lungă aici. Magic, bines, mă, bines. Așa, magic și o de Paște. Bun, hai că punem ouăle magice. Aici mai avem încă una de deschis din astea. Așa, asta îl punem aici frumos, 47, mai ce multe. Așa, o magic, punem tot aici și da, mă. Nu știu, cam atât pentru acest episod. Nu uitați dacă v-a plăcut să apăsați butonul de like și hai să punem puțină muzică, să se audă la intro. Chiar aici la ăsta. Așa. Deci nu uitați dacă v-a plăcut să apăsați butonul de like și să înscrieți acolo un comentariu pozitiv, pentru că chiar m-ar ajuta chestia asta. Și da, vă mulțumesc că m-ați urmărit și sper să vă placă seria asta de Ro. Pentru că și mie îmi place. Și dacă vreți să apucați-vă și voi de Ro aici pe Apollo. Dacă am ceva, vă ajut și eu. Uite acolo, metin de Paște, hai să-l batem și asta, hai să-l batem și pe asta. Și după închidem episodul, păi nu? Mamă, ce frumos. Îmi place. Am mai există un metin de Paște, bă, dar nu știu dacă am drop acum. Am metul asta de level 10, dar cred că am, bă, cred că am drop. Un vulpe de deșert. Bă, ăștia îmi dau short damage, mare. Pantofi de piele și colier. Bă, dacă au PV, m-am scos. Nu mai trebuie să-mi cumpăr nimic, banii ăștia păstrăm pentru zile mai grele.
dar oricum nu o să aibă HP, deci 100% nu o să aibă HP. Hai, o magic, o magic. Ăla-i mă, ăla-i mă, o magic. Bine mă, bine mă. Deci bă, pot să zic că dacă au și astea PV, 15 săgeți. O, bine mă. Și asta? Nimic. Hai că e bine, hai că e foarte bine, deci super. În episodul ăsta am avut noroc, pot să zic, noroc mare, mare, mare. Da mă, dacă v-a plăcut, știți, like, vă abonați și de astea. Și da, până la viitoare vă urez mult noroc. Nu știu exact când o să postez pentru că de mâine o să fiu plecat și nu o să am timp să postez, dar dacă o să pot, o să postez cu cea mai mare plăcere. Da, hai, multă baftă!